popoară. Ei, păcat de Dumnezeu să ne lași a fi de bajocură. Ba, ce bajocură, mă, ce bajocură? Ce e, mă, bajocurii? Apoi, cucolașul gurluiță. Cucolașul guliță, popoară. Guliță? E, minciun spuneți. Da, ce v-a făcut? Iaga, mi-a ușit vițelul la vânătoare. Așa și? Și mie mi-a dat foc bordeiului cu șubucul cel de hârtie. Și eu l-am prins țindu-i calea măriușii. Așa, așa. Just, bețăvilor, bine v-a făcut suflețelul. De ce nu vă păzâți vițeii și măriușile? Hai, căriți rochii mei, jură-vă. Ai facă cucoană să ne lași pe gubaș. Dacă nu ne-am jeluit la dumneata, care ne-i stăpână veșnică, atunci la cine să rădicăm glasul? La cine, cucoană? Așa-ți vă rog de pe cegarii. Da, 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 gâvă gură, țopârla, auzi? Apoi să nu e la măsurat cu prăjuna de falcii. Hai, mă, știu eu că sunteți buni de gură și răi de lucru. Hai, lipsiți de aici! Lipsiți! Hai, Vai de mine! Cu niște țărănoi! Că n-ai cap să trăiești din răul lor! De-abia am ieșit și eu puțântel la plimblare să mă mai răcoresc și parcă dracu i-o scos în care să mă tulbui. Of, iar m-ai fi făcut roșii ca un stacoș. Alo, Ioane, Ioane, așa astfel mă hurducăiești în groaba asta că de vreo 7 ori m-a apucat sughițul până acum. Ioane, Ioane, ai sărăcan de mine. Iar o a fi adormit în podul grajdului și nici cu o să vii azi să mă coboare de pe cap. Ioane! Ioane, sărăcan de mine! O să mă lasă să șetete ziua ca lari ca un jandar. Ioane! Iguliță! Luluță! Cumnațecă! Mărișoară! Micuță! Iliaua! De ce nu veniți să mă coborâți azi de pe cal? Ce, Doamne, iartă-mă! Ați adormit cu toți? Ba nu-i neacă, dar eu învățam Telemacul cu judașul. Eu fășeam dulșeț în camară. Na. Eu eram cu sapă. Ba, taci de gură, taci de gură, cu ochii plini de somnă. Hai, vine și țări calul. Madame Cocona, sari în brațea mea. Vai, în brațele matale, mă, însușată. Ești foarte galant. Însă eu mă tem. Nu te tem că sunt furtos. Nu de aceea. Că și eu sunt ușuric ca o pană. Să sar așa în brațul unui cavaler, nu știu de ce cuvine. Dacă nu vrei la mine, sar la Ion Jemmiusa. Hai, dacă vroiești numai decât, aține-te că sări. Da, poftim. Hai, crucea ajută. Aulă! De... Ușurica o pan, mersi! Noștri franțuzuri! Ați văzut agiliteaua, e? Ioane! Duc calul la graj și la dap! Dar să nu-i scoți șaua de piel, că eu acum iar plec, auzi? Că parcă ai săringhiți! Faci o gură că toșură! Minicuțeai! De? Lasă-mă să mă sui și eu pe cal. Ei, nu se poate, gulița mamei, să te trântească. Nu se poate, nu se poate. Mami, mă, acum nu te trântească. Ei, eu am învățat la ieși, la manejării. Numai eu știu câte bușături am înghiț. Dar ce să-i vorbi dacă e boda, nu? Lasă-mă să mă plimb bucălare, măcar numai prin o gradă. Băi, ți-am mai soată că nu vreau. Nu m-a supărat mai mult. Hai, du-te de învață frumușel, franțuzasca cu Monsiu Charles. Hai, că mă ții o mulțime de paroli. Băi! Trântoare! Băi și eu! M-am săturat de carte până aici. Mijeculi, stai de bucă în porâncesc, madame Nenec. Madame Nenec, franțuz tropșu. Ce-ai spus? Tremuță! Ce faci? Ce faci? El m-a găsut la jurne. Ei, lasă, nu te poate. Masușar, nu te potrivi, bre. Nu te potrivi, că e încă copil. Bă, copil, obraznic. Ce să-i faci dacă are duh? Înseamnă mie bucățică tăiet. Guliță! Hai, vin la mine! Hai, du-te de învață frumoșel cu Monsu Dascălu, că ți-ai cumpărat straie de modă nou. Hai! Da, cal. Cal mi-i cumpăra? Cum s-o face, babac, tu-i spravnic? Cum?
ar... Alegulis, vene donc. Dacă mă știu je j'ai vene. Calipso, mi-a apogă. Mi-a apogă și a consolă. Oui. Da, da, da. De départ, Odulis. Départ, Odulis. Calipso. Mi-a apogă. Învață, bre. Învață, da. Și mai calde cum ne-a făcut, da. Hai, hai sub copaci, bre! Apășnata soro, ai minte, bre, să alergi calare în luna lui Iulie. Ne. Îi pățâși și Vantrozi. Auzi ce se potrivește. Dacă-i moda și dacă-mi place, o ai zice și eu ca ferchezeanca. La galop, când alerg calabii, la galop, inima-mi sari. La galop, când sunt armazancă, la galop, ce plăcere-i de-a fugi în funca orii. Fii un cal sprintă-n ușurel ca un nogar. Câteodată alivanta de schinări. La ce poate să-mi iei, dacă-i moda la-n păbar. Vai, comnațăcă, de când m-am dizbarat de Aristița și Calipsița, de când în sfârșit le-am aritat bărbatul meu cu brosul și cu aciorile, bre, parcă am întinerit de 20 de ani. Îmi vine să zbor. Că mult m-am mai năcăjit în Iasu și ala ca să-mi găsesc jilieri. Știi, nu? Eu căzuse și în mâinile unor coțcari. Păi cine dracu vrea să-i cunoască? Acum toți sunt îmbrăcați la fel. Nu poți alege care-i boier, care-i coțcar. Dar de 3 ani de când m-am întors aici la moșie, la Bârzoiei, i-am și uitat. Dar bine ai făcut, mă. Of. Cum nățic. De mi s-ar împlini gândul, aș da șepti să-l-i dau. Ce gând, soru? Să mă fac isprăvnișeasă. Alta nu doresc pe lumii. Isprăvnișeasă cu jandări la poartă și în coadă. Deși nu te-i face și nu atacă altele multe. Doar o izbuti el, frate, nu la ieși unde da, la primi. Da, așa nădăjduiesc. Că și noi, Dumnezeu știe câte am pătimit la pași 8 ca patrioți. Lasă că ne-au perit vreo 10 capete de vite. Dar ți-aduce aminte și frigurile apucase pe Bârzoi și cum m-a durut pe mine. Mama asta mi-a scos-o. Așa? Ei, de aceea l-am sărit pe bărbatul meu să plece la Ieși să ceară isprăvnicia de aici din ținut. Că doar și el are dreptul. Ca patriot, nu? Copătimit! Nu vezi acum care mai de care are pretenția să intri în slujbă sub cuvânt că le-a fost frică la pași 8. Helmet! Apoi dacă e vorba de aceea și noi avem temeiuri, aduți aminte ce groază l-a apucat pe Bârzoi că străga până și în somn. O veni, Izabela! O veni, Izabela! Ți-a dus aminte? Așa, soare! Ei! Când să-l văd, intrând pe poartă, cu doi jandări, plop, i-a sărit în cap! Da, băi, o soare! Ei! Iar-i să tragi tiutun, soro! Da, și? Parcă te văd că iar... Iar-i să te îmbolnăvești! Ei, ce se potrivește, băi? Dacă așa-i moda...